au fost niște intervenții politice, să spunem, pentru ca ARO să intre în privatizare. Investitorul, până la urmă, nu cred că a înțeles exact cum funcționează lucrurile în România. Tu, ca investitor privat, mă gândesc că în momentul privatizării, când au ajuns acolo să vadă fizic cu ochii lor ce cumpără, erau niște hale dărăpânate cu niște ruginituri înăuntru. Eu am un capital social acum de vreo 2 milioane de euro sau lei, nu mai țin minte, nu, că atunci nu era euro. Vreo 2 milioane de ceva. Zice, și mai am 4 scaune și un birou. Și pe ăsta trebuie să-l vând. Oamenii din consiliile de administrație până la urmă se joacă cu banii statului, să zic așa, administrează banii statului și până la urmă dacă semnează acolo ceva greșit sau care nu aduce mai mulți bani companiei, ce se poate întâmpla? Lucru pe care aș vrea să-l știe toată România despre domeniul juridic, nu, haide să spunem despre sistemul juridic. Sistemul înseamnă instanțele, nu sunt ca afară și nu sunt ca în filme. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Astăzi avem o invitată care are peste 26 de ani în domeniul juridic și cu un trecut pe care puțini avocați îl au. A văzut România din interior, să spun așa, iar mai apoi și din exterior ca și avocat. Cum arată avocatura acum versus în 2008 în ochii dumneavoastră? E greu de povestit. Avocatura în 2008 arăta bine pentru că eu eram tânără. Din punct de vedere legal, însă, aș putea să spun că s-au întâmplat totuși multe lucruri în domeniul juridic și ar fi de preferat cumva să fiu tânără în 2026 și să practic avocatura. Lucrurile stăteau pe vremea aceea mult mai stresant, solicitant. Ne duceam la instanță la ora 8, toată lumea se ducea la instanță la ora 8 și putea să iasă undeva la ora 12 noaptea în funcție de cât de lungă era ședința. Adeseori stăteam pe holurile instanțelor de judecată doar pentru a intra 10 minute, un sfert de oră cel mult, în discuție cu un judecător mult prea ocupat ca să aibă timp să studieze sau să ne asculte cu mult, să zicem, cu mult interes. Încât speech-ul avocatului nu are foarte mare impact asupra judecătorului. Va trebui să-l concentreze cât mai mult astfel încât să nu piardă timpul. Din ce ați povestit, ce am înțeles eu, e că până la urmă e o problemă de sistem în sine și nu e vina nimănui. Atât judecătorii sunt foarte încărcați, cât până la urmă și avocații sunt la fel. Sigur, sigur. O degrevare a judecătorilor de cazuri, ar însemna și pentru toată lumea un câștig. Și în primul rând pentru justițiabili, pentru oamenii care apelează la justiție. Exact. Chiar discutam asta în trecut. E om și judecătorul ăla până la urmă nu poate citi o cameră de dosare într-o săptămână sau cum depinde de la situație. Înainte să activați ca și avocat, ați lucrat la AVAS, e vorba de Autoritatea pentru Valorificarea Activelor statului nostru, statul român. Cum am spus la început, ați văzut foarte multe lucruri de la interior, în momentul în care se întâmplau privatizările în România, când se vindeau fabrici, când se gestionau creanțele bancare ale statului. Ce ați învățat acolo despre cum funcționează România și ce ați luat cu dumneavoastră mai departe în avocatura privată? În primul rând, AVAS-ul a fost un continuator al FPS-ului. Sigur că au fost foarte multe controverse cu privire la privatizările efectuate și de FPS, ulterior de AVAS. Multe dintre aceste privatizări au avut o implicare politică, altele au avut hai să spunem,
o strategie mai degrabă de menținerea oamenilor, a muncitorilor, lucrătorilor din fabricile respective pe o perioadă mai lungă de timp, mutând problemele manageriale ale statului de la stat la privat. Ce am învățat în Avast? Am învățat în primul și în primul rând modalitatea în care negociezi. A fost o experiență extrem de bună la capitolul ăsta, pentru că din poziția de jurist a trebuit să mă pun în poziția celui care ia decizii. Și în felul acesta, într-un business, în cariera mea ulterioară, pe zona comercială, m-a ajutat foarte mult. În sensul că există, din păcate, o zicală care se numește, care leagă avocații de omorâtul business-ului. Da? Avocatul e în stare să-ți omoare business-ul. Asta este un lucru uneori real. Da, uneori real. Și lucrul pe care l-am învățat a fost negocierea. Negocierea din perspectiva din ambele părți ale mesei. Am învățat de asemenea corelarea în cadrul sistemului, dintre partea scrisă, să zicem, contracte, nu știu, caiete de sarcini și așa mai departe, și realitatea efectivă. Pentru că anumite privatizări, de exemplu, care au fost făcute fără să țină cont de realitatea existentă, de realitatea din teren. Ele au fost negociate, să zicem, fabricile au fost negociate, însă negocierea a fost făcută la un alt nivel, pe altă scară, să zicem. Diferența asta între realitate și partea juridică efectivă a creat multe probleme în societate cu referire la privatizările mari. S-a tot povestit că ne-am vândut țara pe 0 lei sau pe bani puțini, fără ca oamenii de fapt să știe că în spatele unor privatizări pe $1 sau pe, nu știu, 100.000 de dolari, au existat, de fapt, milioane de dolari datorie pe care cel care a cumpărat respectiva societate a trebuit să le însușească, să le accepte. Au existat, sigur, și ajutoare din partea statului, în sensul că unele dintre datorii au fost șterse sau au fost diminuate sau au intrat în capitalul social. Numai că greul a rămas până la urmă pe cumpărător, pe cel care a preluat de cele mai multe ori o societate comercială cu multe datorii, cu foarte puține echipamente și cu mulți oameni pe care a trebuit să-i păstreze o perioadă de vreme. Modalitatea de eficientizare a societății s-a transferat dintr-o dată de la stat către privat. Sigur că unele privatizări au fost făcute cu dedicație. Asta e un lucru pe care presa îl știe, l-a dezbătut. Altele însă au fost făcute chiar în ideea de a salva ceva din societatea respectivă, din societatea comercială respectivă, pentru că statul în general este un prost manager și punct. Cam asta este. Am învățat multe lucruri acolo, într-adevăr. Au fost și privatizări foarte grele. Republica a fost, să zicem, una dintre ele. Nu știu dacă voi sunteți tineri. Republica a fost o societate bucureșteană, care s-a pliat pe una dintre societățile Malaxa. Adică cu foarte mult impact în zona asta metalurgică.
De asemenea, a fost Sidex Galați. Sidexul a fost cumpărat și este încă, într-o oarecare privatizare, rămasă într-o oarecare privatizare. A fost Hunedoara, Reșița. Multe dintre combinatele siderurgice care au fost cumpărate parțial pentru a fi utilizate de către cumpărători, dar parțial pentru a le scoate din joc de pe piața mare. Chiar aici am văzut recent o documentație, să spun așa, și mi-ați stârnit foarte mult interesul. E vorba de un context inclusiv geopolitic, mai mare decât doar în România, în care cumva actori străini falimentau intenționat anumite Exact. companii românești prin tot procesul ăsta. Cum am spus, e un univers întreg pe care îl descoper chiar acum împreună cu dumneavoastră și, iar, revenind puțin la ce ați spus anterior, empatizez total cu ideea în care statul sau centrul e foarte mult deconectat de ce se întâmplă în realitate și, cum ați spus, pe masa negocierilor acolo, nu cred că era deloc în subiectul de discuție ce o să facă oamenii aia dacă o să fie dați afară. Erau cu totul alte... Aici te-aș contrazice, pentru că pe vremea când eu eram la Avas, regimul, să zicem, politic, era de factură socială. Ok, deci au venit cumva de sus în jos, adică din zona politică către zona administrativă, niște tipare de contracte care să facă în așa fel, sau să fie impuse mai degrabă decât negociate, să fie impuse investitorilor ca să mențină cât mai mulți oameni. Și, într-un anume sens, acum nu vreau să vorbesc din punct de vedere politic, dar din punct de vedere social, lucrul ăsta avea sens, pentru că micile orașe care erau arondate fabricilor ce urmau a fi privatizate, depindeau complet de ele și o venire bruscă, degajare bruscă în societate a unor șomeri ar fi fost de nedorit. Din păcate, lucrul ăsta s-a întâmplat, să știți. S-a întâmplat de multe ori. Chiar dacă, la un moment dat, la negocieri, puteai să discuți cu investitorul care te întreba foarte simplu: de ce eu n-am nevoie de atâția oameni? Eu, ca să eficientizez această fabrică, am nevoie să n-am 100.000 de TESA. TESA însemna personal auxiliar, personal superior auxiliar și, 50.000 de muncitori. Este debalansat. Am nevoie de, 10% TESA și restul muncitori, dacă se poate. Ori noi încercam să impunem, știți, ca la piață. Îmi iei un kil de roșii frumoase, dar mai ai pe lângă el și niște geancuri din partea elaltă. Deci asta era o negociere dură la capitolul ăsta și sigur că ea se reflecta normal în prețuri. Da? Impun să iei 100.000 de oameni, sigur, lași prețul mai jos. Exact. Nu există altă posibilitate. Și așa că nu putem să ne plângem după aia. Cum ați spus și dumneavoastră, statul nu e un manager bun. Asta vedem în toată lumea până la urmă și statele care s-au dezvoltat cred că au înțeles asta mai bine decât noi. Sigur. Pentru un privat, încerc să mă pun și în pielea lui, care e de bună credință, chiar vrea să investească, să privatizeze, să ofere locuri de muncă și să se dezvolte. Nu face sens pe hârtie, pur și simplu matematic, nu ies calculele dacă îi se impun anumite condiții, cum ați spus și dumneavoastră, care vin de sus, să zic așa. Se pune presiune pe funcționarii care întocmesc toată documentația pentru o privatizare spre o anumită direcție, să zic așa? Da, se punea. Sigur că lucrurile veneau cumva setate de undeva de sus. Adică marja de negociere a noastră ca funcționari, să zicem, era destul de mică. Trebuia să te încadrezi între și între. Da? Însă, în timpul negocierilor, lucrurile nu stăteau, nu puteau
cum să spun, nu puteau fi impuse pur și simplu. Mai ales că unele societăți veneau cu atât de puține oferte, așa de puține oferte, să zicem, Mhm. încât era extrem de greu să jonglezi cu investitorul, să-i impui toate lucrurile astea stabilite deja de sus. Îmi iei 100.000 de oameni, îmi iei niște, nu știu, și îți mai dai și prețul ăsta. Astfel încât, cumva, îți asumai niște riscuri. Adică trebuia să cedezi totuși în fața investitorului ca să nu plece, în primul rând. Pentru că nu erau foarte mulți dornici să intre la privatizare, știind foarte bine care este legătura Din spate. spate, pe de-o parte, și ulterioară, pe de altă parte, pentru că privatizările erau și ele monitorizate timp de o perioadă lungă de timp, 3, 4, 5 ani. Existau în post-privatizare, statul intra din nou să-ți monitorizeze îndeplinirea contractelor. Mhm. Multe dintre privatizări au eșuat exact în perioada asta de post-privatizare, altele, Dumnezeu cu mila. Se vorbește foarte mult de funcționari corupți sau funcționari care, nu știu, nu lucrează, nu sunt eficienți, etc. Viziunea mea e că de foarte multe ori sunt și ei niște victime, pentru că sunt presate și la rândul lor de mai departe și nu au încotro să meargă, pentru că până la urmă seara trebuie să pună și ei o pâine pe masă. Și toate se sparg în capul lor, dar nu cred că ei sunt. Ei sunt doar zona tampon. Dar, cum să spun, cum ați spus și dumneavoastră, ca și funcționar, ca și jurist care merge la o negociere, cred că erau foarte multe nonsensuri când primeați niște direcții, până și dumneavoastră vă venea să râdeți, să spun așa, ce trebuie să spuneți investitorului. Nu mai zic de investitor, care cred că ce să mai vorbim. Da. Puteți să-mi spuneți un caz controversat la care ați luat parte și poate presa a împachetat puțin diferit adevărul? Da, bine, este un caz la care am participat, într-adevăr, este vorba de Aro Câmpul Lung, care a creat destul de multe valuri în presă, care, să zicem, a creat și o controversă privind conflictul de interese în ce mă privește, pentru că am participat și la privatizare și apoi, după ce am plecat din Avast, am fost am colaborat cu investitorul american de la Aro Câmpul Lung. Acum, eu nu o să vorbesc despre acest conflict de interese, însă am să vă spun că în spatele, această privatizare a fost extrem de complicată. Pe de o parte, pentru și e oricum foarte mult de povestit aici, pe de o parte pentru că investitorul în sine mai încercase odată să intre în privatizare sub altă formă, să intre în privatizarea. Pe de altă parte, atunci eram în perioada de achis comunitar și anume Bruxelles era cel care încerca să stabilească care sunt sau limita ajutoarelor pe care le poate da statul către societățile comerciale. Și atunci statul era obligat cumva să selecteze niște societăți comerciale cărora să li se dea ajutoare care erau aprobate de către Bruxelles și altele care să intre în faliment. Aro era deja, fusese scoasă odată din faliment, tocmai pentru privatizare. Ea era, de fapt, pe lista societăților care urmau să fie falimentare. Mă rog, aici au fost niște intervenții politice, să spunem, pentru ca Aro să intre în privatizare. Și, până la urmă, la privatizare a participat o societate comercială din America, care avea în spate foarte mulți dealeri. Dealeri de mașini care, în fine, care erau interesați în apariția unui nou Aro, care s-ar fi numit Crosslander, mașină care a și apărut la un moment dat, dar din păcate din cauza
falimentului n-a mai fost valorificată pe piață. Deci Aro a fost o poveste extrem de lungă și de controversată, cu multe implicații politice, recunosc, cu multe presiuni politice. Până la urmă, falimentul acestei societăți a datorat, dacă vreți, intervenției statului după privatizare și, într-adevăr, a unui management sau, hai să spunem, a unui management naiv. Adică investitorul, până la urmă, nu cred că a înțeles exact cum funcționează lucrurile în România și nu a fost în stare să-și impună un management de calitate în societate și nici să reorganizeze societatea. A fost această combinație, într-adevăr. Super interesant. Eu din exterior știu că văzusem anii trecuți, la un moment dat, chiar destul de recent, știri cum că s-ar scoate un model nou de Aro. Chestia asta am văzut-o și era tot așa lumea foarte uh, Nu, pe val. nu se mai poate scoate un nou model de Aro pentru că fabrica a fost vândută. A fost vândută ulterior, mă rog, a fost licitată în faliment, a fost preluată pentru cu totul alte lucruri, nici nu știu dacă mai există institutul măcar al ARO, cu siguranță nu se mai poate face nimic. Încerc să mă pun în mintea oamenilor și, cum am spus, e deja îndată sună clișeic asta cu s-a vândut toată țara, s-au vândut toate fabricile, dar, cum am spus, empatizez cu oamenii și nu știu, dacă iei un om în vârstă de 70 de ani, care, cum am spus, a văzut toate fabricile astea în funcțiune și apoi a trecut perioada asta și acum, dacă ai da un tur prin țară, vezi doar rămășițe, să spun așa, în cele mai mari părți, cu siguranță îi apucă o nostalgie și au de ce să... Pentru că nu face sens în mintea omului de rând, dacă funcționa și el conducea un Aro, de ce nu mai funcționează acum și atât. Mi se pare că Aș vrea să vă spun însă câteva lucruri. La începutul Revoluției, la început, după Revoluție, imediat după Revoluție, în momentul în care societățile de stat, care erau multe și de cele mai multe ori, și mă refer la fabrici în principal, la cele de producție, care erau multe și de cele mai multe ori populate, supraaglomerate. A existat o lege, legea 15 pe 1991, care a transferat societățile de stat din zona publică în zona privată a statului, ca să le poată ulterior privatiza. Acum, trebuie să înțelegeți că în anii 90, majoritatea acestor societăți era, cum să spun, era complet netehnologizată sau foarte puțin tehnologizată. Echipamentele erau foarte, foarte vechi. Oamenii, chiar dacă aveau calificare, erau foarte mulți, pentru că programul lui Ceaușescu era ca nimeni să nu șomeze, da? Toată lumea să muncească. Rentabilitatea acestor societăți era la pământ. Partea proastă a fost că privatizarea a intervenit foarte târziu. Statul a ținut aceste societăți în brațe o perioadă lungă de timp. fără să facă nimic cu ele. Fără să facă nimic cu ele, fără să aducă investitori, fără să facă retehnologizare, fără să facă o minimă, să zicem, triere a oamenilor calificați. Și sigur că în ăștia 10 ani cât au fost până au început, sau mă rog, până au început marile privatizări, sigur că societățile s-au dus și mai mult în cap. Este normală frustrarea oamenilor. Dar pe de altă parte, când ai ajuns în fața privatizării, în fața unui investitor și îi dai un junk, pe bune, ce să facă cu el? Da? Exact asta era următoarea întrebare. Tu ca investitor privat, dacă vrei să faci o fabrică care să, nu știu, să exporte, să fie competitivă la nivel european, la nivel mondial, mă gândesc că în momentul privatizării, când au ajuns acolo să vadă fizic cu ochii lor ce cumpără, erau niște hale dărăpânate cu niște ruginituri înăuntru. Mare parte. Uite, am Exact. să
spun o chestie. Vă dau un exemplu. Pe platforma ARO, în societățile care s-au dezmembrat, multe dintre societățile astea s-au dezmembrat în societăți mai mici. Numai că fluxul de producție era integrat, adică ele depindeau unele de altele. Și la IMGB s-a întâmplat lucrul ăsta, și la ARO s-a întâmplat și cu siguranță și în alte societăți mari. Deci au încercat să le privatizeze pe bucățele și să zicem că au privatizat, nu știu, dau un exemplu. Mă rog, un exemplu controversat. Fabrica de matrițe. Până la urmă, ARO depindea de fabrica de matrițe. Da? Chiar dacă ea fusese cumpărată de un investitor local. Fluxul tehnologic trecea prin fabrica de matrițe, n-aveam ce să facem. Sigur că acum investitorul ăsta mic zicea, hai să ridicăm prețul, nu? Că eu trebuie să-mi rentabilizez fabrica. Nu? Și atunci, dintr-o dată, îmi creștea și mie. Întrebarea era, de ce, Doamne, iartă-mă, am mai vândut-o dacă acum trebuie să cresc, la rândul meu trebuie să cresc prețul, să plătesc mai mult, să-mi crească costurile, pentru că nu pot să trec prin altă parte decât pe acolo. Da? Astea erau unele lucruri. În al doilea rând, caietele de sarcini care se făceau pentru vânzarea, ce înseamnă un caiet de sarcini? Înseamnă că există o descriere economică, juridică și tehnologică a respectivei fabrici pe care o pui în brațe investitorului. Și investitorul se uită și zice, ce frumos e aici. Evident că ele sunt puțin bărbierite, că nu se poate altfel. Sigur că dacă e băiat deștept se duce și vizitează, adică vede cu ochiul lui ceea ce trebuie să vadă, numai că noi în pur spirit ceaușist, din păcate, cu mentalitatea de atunci, vorbim acum de anii 2003-2004, cu mentalitatea rămasă cumva de pe urma lui Ceaușescu, ne pregăteam în fabrică. Aveam grijă, vine investitorul, trebuie să dăm bine. Înțelegeți? Adică anumite lucruri trebuiau ascunse pur și simplu. Sincer vorbind, s-au făcut privatizări. Vă dau un exemplu haios. Eram la un moment dat în Avas și președintele unei comisii de privatizare, a urcat în lift cu mine și zice, băi, am o problemă. Zic, ce problemă aveți? Tu știi că a fost o greșeală imensă din partea statului, că la un moment dat capitalul social al unei societăți, adică patrimoniul unei societăți, a intrat în capitalul social. Asta însemna că fiecare cui, piuliță, șurub din dotare, era în capitalul social care este fix, patrimoniul e mobil. Și bineînțeles că au intrat în capitalul social terenuri care ulterior s-au vândut. Și atunci capitalul social a rămas o chestie goală, dar s-au vândut și nu s-au înlocuit cu bani. Da. Și a rămas o gaură. Și zice, eu am un capital social acum de vreo 2 milioane de euro sau lei, nu mai țin minte, nu, că atunci nu era euro, vreo 2 milioane de ceva. Zice, și mai am 4 scaune și un birou. Și pe ăsta trebuie să-l vând. Adică alea 2 milioane de euro trebuie să le transform în acțiuni, să le vând. Și zice, și mai am un teren pe care l-am vândut, dar n-am majorat capitalul social cu el. Zice, cum o să fac? Păi zic, faceți în felul următor. Faceți o majorare de capital. Ești nebună, cum să fac majorare de capital? Zic, faceți. Duceți-vă de la 2 milioane la 3 milioane. Cum să mă duc că mai are 4 scaune și un birou, ce ai? Și am zis, după aceea, faceți reducere de capital social până la nivelul la care sunteți și o vindeți. N-aveți încotro. În fine, asta era chestia haioasă. Înțelegeți? Exact. Ilustrează foarte bine, manageriatul companiilor de către stat. Da. Și aici, iar la fel, voiam dacă tot discutăm, chiar mi se pare un subiect foarte interesant, partea asta de consilii de administrație, care sunt chiar și actuale. Deci, nu știu, nu există nicio companie privată în lumea asta care să aibă 10 CEO, de ăștia, executive officeri, care iau decizii foarte importante până la urmă și mai sunt încă în 10 companii în alte consilii de administrație.
Sincer să spun, asta e o chestie cu care să ne fie rușine cu consiliile astea de administrație. Sigur că în societățile de stat, statul își pune Oamenii lui. oamenii lui. Nu numai că își pune oamenii lui, dar încearcă cumva să și controleze societatea, că de fapt acolo e problema. Pentru că multe dintre aceste societăți, să știți, găsesc modalitatea, poate juridică, mai degrabă contabilă, de a scoate niște bani și de a finanța niște lucruri. Motivul pentru care multe dintre societățile de stat au mulți oameni în consiliile de administrație este pentru a controla societatea cât mai mult. Acum, ce face un om în consiliul de administrație? Chiar aș fi curios. Păi ce să facă un om în consiliul de administrație? În principiu trebuie să ia niște decizii. Și deciziile alea se reflectă întotdeauna în zona economică. Așa ar trebui să facă. Și anume, să spunem că vrem să mai deschidem un punct de lucru. Avem o agă, în fine. Consiliul de Administrație fundamentează deschiderea acestui punct de lucru al fabricii și zice, uite, trebuie să alocăm o suprafață, un teren, o locație, niște echipamente și niște oameni acolo. Ce înseamnă asta? Înseamnă costuri. Ce costuri implică? Și atunci se votează eventual un buget în Consiliul de Administrație. Noi vorbim acum de consiliile de administrație mari. Societățile listate sau la societățile pe acțiuni, în general. Pentru că la SRL-uri lucrurile stau mai simplu. Deci asta ar trebui să facă un Consiliu de Administrație. De asemenea, există niște obligații legale, legea societăților comerciale, sau în statutul societății sau în actele societății, obligații legale date în sarcina administratorilor. Nu știu, să semneze bilanțul, ceea ce e o răspundere foarte mare. Pentru că, în principiu, dacă ai un bilanț pe 0 sau sub 0, dacă ai un bilanț pe pierdere sau dacă societatea este pe pierdere o perioadă lungă de timp, te poți trezi că cineva te bagă în faliment. Și dacă te bagă în faliment și ani de zile ai semnat că bilanțul ăla, s-ar putea să-ți atragă și răspunderea. Și ulterior, sau poate chiar penală, pentru falimentul societății. Deci, munca unui administrator este, să zicem, este și nu este, este importantă în măsura în care el chiar se implică în problemele societății și nu vine acolo doar să fie yes man, ridice mâna. Ce identific eu aici, problema principală e că nu sunt atașate la deciziile lor de business din consiliile de administrație, ceea ce e cel mai important, factorul economic. Tu ca privat, fiecare decizie pe care o iei, o legi la bani, corect? Da. Dacă e pozitivă din punct de vedere financiar, o aplici, dacă nu și vezi că face rău business-ului, poate pe termen scurt nu e pozitiv, nu o faci atât că te omori, cum să spun. Iar la fel, în aceeași manieră, mi se pare că oamenii din consiliile de administrație până la urmă se joacă cu banii statului, să zic așa, administrează banii statului și până la urmă dacă semnează acolo ceva greșit sau care nu aduce mai mulți bani companiei, ce se poate întâmpla? Păi se poate întâmpla, depinde cine e la putere. Da, iar. Da, este o problemă. În primul rând că mulți dintre cei care accesează funcțiile astea de conducere ale unor companii de stat nu au, cum să spun, nu au mentalitatea privatului. În primul rând că privatul a alocat niște bani ai lui, o resursă a lui. Resursa statului este o chestiune difuză. E o problemă care aparține tuturor și nimănui. Vorbim despre resursele statului pe care nu le cunoaștem foarte bine și le gestionăm în condițiile în care putem și noi. Cam așa se pune problema. Nu suntem implicați sau, nu avem, pentru că nu avem un câștig direct din povestea asta. Exact. Da? Au existat la un moment dat niște
încercări de a cointeresa managerii, da? Dându-le un procent pe contractele de management, dându-le un oarecare procent în plus la salarii pentru a face performanță. Dar criteriile pe care le aveau acolo trecute în contractele alea de management erau absolut aberante, absolut nu aberante, erau extrem de abstracte, nimic concret. Doamne, mi-a adus și mie o cifră de afaceri de la atâta la atâta. Indicator de performanță, clar. Indicator de performanță, da? Îmi eficientizezi timpul de rulare al stocului, da? De la 10 zile sau 10 luni la 5 zile. Adică niște lucruri care să se vadă clar, da? Și te ajut pe de altă parte, adică dacă vrei să faci asta, eu trebuie să te și ajut, adică să investesc în tine. Lucrurile astea nu s-au întâmplat. Sunt niște criterii laxe și cumva să performeze. Ceva de genul, hai să performăm ca să performăm. Exact așa. Adică Chiar voiam să întreb, uite, cum mi-a sărit acum în minte, cum ajungi într-un consiliu de administrație? Depui un CV sau e un concurs? la stat, Da. Chiar nu... scuze Chiar că nu râd, știu. scuze că râd. Nu, ești numit, cu siguranță. Aici Dacă sunt ești numit. funcționar, ești numit. Și în general ți se dă ca un bonus chestia asta. Ești numit de către stat pe o funcție plătită. Cum să zic, de multe ori plătită prea mult, prea bine pentru ceea ce oferi. Chiar văzusem într-un interviu, nu mai știu cine spunea treaba asta, hai să aducem oameni din managementul privat care au performat în conducerea statului, să spun așa. Și se discuta cu un CEO și spunea că păi eu fac cu bonusuri cu tot 500.000 pe an. Ce interes aș avea eu să vin, chiar și ministru, să-mi arunce toată lumea cu cenușă în cap și, cum ați spus, pentru că sunt implicații politică, poate în jumătate de an sunt dat afară și rămân fără Da, niciun job până la urmă. Oamenii din privat, care performează în privat, nu sunt neapărat interesați să intre în politică. Aici chiar e un cerc vicios. Oamenii de valoare nu vor să se bage în, scuzați expresia, troaca cu porci. corect. Pentru că lucrurile s-au împământenit așa și pentru că n-a existat, cum să zic, o rentabilizare a managementului până la un anumit nivel, după care să lase politicul să funcționeze. Ce spun? Asta înseamnă să nu intre zona politică peste nivelul ăsta. La un moment dat, parcă în guvernul Cioloș s-a discutat, domnule, nu mai impunem actori politici de la nivel de secretar de stat în jos sau, nu, de la subsecretar sau de la director general. Ideea este ca în spatele lor să existe oameni care să fie nu numiți din punct de vedere politic, ci oameni performanți care să vină la interviuri clare, să fie selectați cum trebuie și să performeze acolo, pentru că ăla e jobul lor. Ori la noi, din păcate, în companiile de stat în care am lucrat, pot să vă spun că de la Vlădică la Opincă, știți cum este, erau numiți politic. Ori numiți politic, ori cu influență politică și sigur că oamenii ăștia n-aveau neapărat ce căuta acolo. Oamenii ăștia au făcut și pui, între altele. Adică vă dați seama că s-a creat în timp, în instituțiile de stat, un sistem din ăsta de relații, deci care, pe orizontală, care face foarte greu de destructurat, să zicem, care e foarte greu de destructurat acum de unul care vine din privat și zice ar trebui să spună, vă dau afară pe toți și reangajăm pe bucățele. Și am să vă spun că de la una dintre societățile la care am participat, nu eram în avas la vremea respectivă, eram pur și simplu angajată la respectiva societate de stat, care într-o lună de zile de când am ajuns eu acolo s-a și privatizat.
Și când a venit investitorul la noi și a zis, mă, voi ce căutați aici? Sunteți... Nu era o societate mare, era o societate mică, dar cunoscută. Mă, voi... S-a uitat așa de lung și a zis, de ce am nevoie de 9 oameni la contabilitate? De ce am nevoie de 100 de TESA care să-mi facă să mute niște hârtii de colo-colo? De ce am doar 50 de muncitori în fabrică? Erau mai mulți Erau oameni în organizare decât ca conducere, muncitori. da, în zona conducerii, decât erau mai mulți muncitori în fabrică. Și omul ce a zis? Triem. Deci omul a făcut ce trebuia să facă. A triat. Și a zis, de acum înainte, în fiecare zi, veniți la interviu. Întâi departamentul ăla, după aia departamentul ăla, și din 50 de TESA, zic că nu mai știu câți erau, au rămas 7. Gândiți-vă la proporții, da? Au rămas 7 oameni. Atât. Și atunci lucrurile au început să meargă. Și la ăștia 7, mi-aduc aminte că pe vremea aceea nu prea existau telefoane, mă rog, era o mare șmecherie să ai telefon. La ăștia 7 le-a dat telefon, ne-a dat telefoane. Unul ăla cu butoane, da, era o chestie, să ai telefon la vremea respectivă. Și ăștia 7 participau la management. Chiar participau, adică nu stăteau în birouri și pe pereți. Nu, Activ. participau efectiv, dar a fost foarte greu să ne învețe pe toți, inclusiv pe mine, să ne învețe ce înseamnă să iei parte la o decizie, să-ți asumi responsabilitatea și să-ți spună, băi, dacă ai semnat hârtia asta, ți-ai asumat responsabilitatea pentru tine și oamenii din subordinea ta. Eu nu discut cu oamenii din subordinea ta, eu discut cu tine. Dacă nu mai ai făcut cu tare lucru, tu ești out. Nu mă interesează că cel care a greșit este muncitorul din fabrică. Punct. Total de acord. Super Da. interesant. Și dintr-o dată, fabrica aceea care avusese 1000 și ceva de oameni la un moment dat, a rămas cu, nu știu, 100, 2, nu mai țin minte, și a început să performeze la 102 de oameni, a început să dea randament mai mare. Culme. Da? Exact, e paradoxal. Asta e un investitor care știe ce să facă și vrea să facă. Mi se pare chiar super interesant cum ați prins exact tranziția practic de la stat la privat și ați văzut exact care e diferența, să spun așa, foarte, foarte tare. Iar la fel, nu vreau să dăm doar în stat, în același timp și oamenii cred că sunt lucruri de îmbunătățit la ei și tot felul de lucruri de genul. Un scurt exemplu pe care l-am întâmpinat eu la un program pentru persoanele cu dizabilități, se numește Tech Assist, persoane responsabile pentru fiecare regiune din țară și te abordează practic în mediul online, pe e-mail sau pe WhatsApp, îți iau datele de contact pentru a te înscrie la acest program care beneficiezi de anumite dispozitive medicale din partea statului. Da. Vreau să spun că din câteva sute din zona Suceava-Botoșani, cred că zeci de mail-uri primite cu nu mă interesează, nu e de interes, n-am timp să completez cererea ca să mă înscriu și tot felul de chestii de genul. Și acolo am văzut o perspectivă că de multe ori e foarte simplu pentru omul de rând să spună nu mi-a dat, nu mi-a făcut, mi-a luat statul, mi-a făcut aia, mi-a greșit din cauza statului, nu știu ce s-a întâmplat, dar eu cred că și noi oamenii avem, cum să spun, multe de îmbunătățit la noi pentru a funcționa statul român ca și o societate, să zic așa, profitabilă până la urmă. Adică nu e doar despre politic și despre oamenii de sus, și noi ne putem schimba. Pentru că până la urmă politicienii sunt oglinda societății. Noi îi votăm. Voiam să vă întreb că acum recent din nou am văzut Azo Mureș se intră într-un proces de privatizare acum perioada aceasta. Azo Mureș, da. Exact, Azo Mureș. La fel, ce ați putea spune oamenilor așa din perspectiva dumneavoastră, să se aștepte la o îmbunătățire sau... Depinde, nu știu foarte bine povestea, dar depinde cine este investitorul. În principiu, acum societățile mari sunt listate la bursă. Și fiind listate la bursă, există cel puțin prezumția de transparență a
să zicem, situației societății. Dacă investitorul este, să zicem, un potent financiar, că nu cunosc subiectul, vă spun sincer, societatea are posibilitatea să se dezvolte. În măsura în care... Acum, știți care e problema? Eu sunt adeptul privatizării. Eu nu sunt adeptul ideii de nu ne vindem țara. Privatizarea este necesară pentru ca noi, ca societate, să creștem. Statul a dovedit de nenumărate ori că este un prost manager. Ok, hai să facem noi ceea ce putem ca să funcționeze, pentru că de funcționa, funcționează tot pentru noi. Pe mine nu mă interesează să țin un Azo Mureș care stă și mănâncă bani, da? Că de plecat nu pleacă de aici. Oamenii sunt tot aceiași, societatea este tot bun, o să fie poate o societate mixtă, eventual, dacă vine vreun străin ca să o cumpere. Ideea este că nimic nu pleacă de aici. Tot ale noastre sunt, ale noastre ca stat, numai că sub o altă formă. Sub o altă formă juridică. Nu e mare lucru. Nu? Noi ne-am obișnuit. În primul rând că țara nu e a noastră. Ce e aia? Nu ne vindem țara. Am eu vreo bucată de pământ, de drum, eu știu. Dacă mi-aș vinde terenul de la mine din terenul pe care îl dețin personal, da, nu-l vând. Îl vând sau nu-l vând. Problema este că țara este o entitate abstractă. N-am cum să vând o entitate abstractă. Pot să o manageruiesc și pot să o privatizez, că de plecat nu pleacă de acolo. Tot acolo rămâne. Exact. Și chiar dacă sunt deținute niște acțiuni de străini, până la urmă banii tot în economia locală se învârt. Aici este o problemă. Dacă, statul știe să manageruiască lucrul ăsta ca lumea, fondurile nu se duc afară. Asta este, de fapt, important. Să nu se ducă... Toată lumea se gândește la profit. Se duce, domne, profitul afară și nu rămâne în țară. Credeți-mă, cele mai multe dintre societăți mari și bunii manageri reinvestesc profitul ca să crească. Exact. Dacă se duce, sunt și societăți care încearcă să-l ducă afară, dar nu cred că există o majoritate. Deci, în principiu, eu sunt ce le-aș spune oamenilor, privatizarea nu e un baubau. Nu este. Privatizarea înseamnă să faci lucrurile să meargă mai bine. Ce înseamnă asta? Înseamnă eventual mai multe locuri de muncă, nu știu, poate o bunăstare a zonei, pentru că vor fi societăți care se implică în creșterea comunității, în zona unde și-au sediile sau locațiile. Adică nu văd de ce ne sperie lucrul ăsta. Și apropo de ce spuneați dumneavoastră de puțina implicare a oamenilor, părerea mea este că noi ca societate, din păcate, avem, cum să spun, avem o ușoară depresie socială. Suntem ușor fataliști. Poate vine și dintr-un mod de educație mai vechi, dar avem această fatalitate care se transferă în lipsa de implicare civică. Spiritul ăsta al datului zăpezii din fața curții, că nu l-am. Lasă vină statul să mi-l dea. Ok, o fi o amendă, o vedea, eu o plătesc sau nu o plătesc, sau mă duc la avocat să mă scape. Care este iarăși o mentalitate proastă. Un exemplu... Poate scăpa întotdeauna. Chiar am un exemplu la care mereu o să-l țin minte, cred că toată viața. Venind pe autocar din afară, cu români foarte civilizați în afară când se opreau într-o parcare sau chestii de genul. În momentul în care am intrat în România, direct, ambalaje pe geam, în parcare, comportamentul totul altfel, chestii de genul. Și chiar am discutat, băi, omule bun, dar în Ungaria sau înainte nu făceai treaba asta, acum 5 ore, acum de ce ești așa? Păi, pe ce, aici tu știi, dar în Ungaria, tu știi câte amendă în Germania? Știți ce? Amenzi există și la noi. Problema este că n-are cine să le pună. Mm-hmm.
efectiv n-are cine să le dea. În afară, sigur că te-a prins, e o cameră de luat vedere acolo care se uită la tine că n-ai băgat bani în parcare sau te avertizează la un moment dat. Vezi că mai ai 5 minute, da? Și te duci pentru că e 500 de euro amenda. Exact. În România, zici, e 500 de euro amenda, ok, nu e o problemă, mă duc la avocat. Doamna avocat, cum fac eu să pasez amenda asta? Sigur că doamna avocat are și ea niște, sau domnul avocat, sigur, au și niște, hai să zicem, tricuri procedurale pe care le pot folosi. La rândul lor, judecătorii sunt și ei, tot în, hai să zicem, breasla asta a noastră, lasă-mă să te las, hai, lasă-l și pe ăla să se ducă. Adică există această formă de las că ne înțelegem noi. Las că mă înțeleg eu cu statul. Nu-ți face tu griji. Eu pot să arunc pe jos. Da, din păcate este... Autoritatea statului în fața omului, cred că. Nu e și autoritate, este și lipsa de educație a noastră, trebuie să recunoaștem, totuși. Și am să vă spun ceva. Fumam. Eram în București, fumam și la un moment dat, cred că din reflex, am lăsat geamul jos și am dat să arunc țigarea. Lângă mine s-a oprit o mașină, eram la semafor. Domnul de la semafor a dat jos și a dat geamul jos și a zis, vi se pare corect? Ce faceți? Cum să spun, în acel moment am avut o stare de rușine. În primul rând, bun, față de omul ăla ca față de omul ăla, dar în primul rând față de mine. Și am zis, de ce am făcut asta? A fost un gest reflex, recunosc, da. Dar de ce nu m-am autoeducat în sensul ăsta? Începând din acel moment și până acum, am coșulețul în mașină. Am coșuleț de gunoi în mașină. Și asta e un lucru mărunt. Este Exact. mărunt, Foarte. nu e un lucru. E o chestie și de autoeducație, și de rușine, și de, haideți să spunem, și de civilizație, dar care vine cumva și dintr-un pic de cultură, vine dintr-o bulă cumva în care ai crescut, da? De oameni cu bun simț. Vorbeam asta și cu colegi despre sistemele de învățământ. Poate în vest, un elev nu tot ce știe atât de multă matematică sau atât de multă istorie, nu știu, cum se face sistemul nostru de învățământ, dar e învățat cum să se comporte în societate, cum să răspundă în fața unui cutremur sau în fața unui atac terorist, chestii de genul. Eu și acum aș băga mâna în foc, de exemplu, într-o școală, Doamne ferește de un caz de un incendiu sau chestii de genul, am fi toți ca niște turme de oi. Cu toate că poate suntem de 10 ori mai buni la matematică decât unul din vest. Cu siguranță, da. La noi, din păcate, învățământul nu te scoate un om pragmatic și practic. Nu te învață ce înseamnă societatea. Te aruncă în societate. La noi se învață idei, da? Abstracte. Este stilul de învățat inductiv, aș zice, adică, Asta e materia, reține-o. Asta e materia, reține și după aia vezi tu practica. Cum se aplică aceasta la practică? Aveam un exemplu cu niște ani în urmă la facultatea de, o cunoștință, de la facultatea de arhitectură, care îmi povestea, la un moment dat, cum a început un profesor să le predea. Și a intrat în sală și a zis, am de făcut o scară. Ia să vă văd. Cum facem scară? Fiecare să spună cum se gândește el, fără să aibă cunoștințe teoretice înainte. Cum se gândește el să facă scara? Păi o facem așa. Ok, o facem așa. Dar dacă o facem așa, structura asta ține? Sau pilonul ăsta e bun, e bine pus acolo? Sau se încadrează sau care este chestiunea practică? Și încetul cu încetul, pe măsură ce avansau în discuție, au creat și partea teoretică. Au ajuns și la abstractizare. Sistemul nostru de învățământ nu este făcut așa, din păcate. Pentru că, și asta este foarte, foarte greu, e foarte greu de înțeles și lucrul ăsta îl văd la colaboratorii mei mai tineri care sunt studenți și
care au mari probleme a înțelege în primii ani, 2-3 ani, de a înțelege conceptele. Pur și simplu. Asta pentru că odată nu s-au lovit de ele în practică și nu știu de ce, plus că nu, e foarte greu să sesizezi sensibilitățile, când două lucruri par foarte apropiate, dar ele se numesc diferit și au efecte diferite și nu înțelegi de ce. Lucrul ăsta trebuie să meargă în mână cu practica pentru a scoate din oameni, din studenți, din elevi, pentru a scoate niște oameni folositori societății și până una alta să se simtă ei înșiși integrați în societate de la bun început, da? Și să-și folosească creativitatea, mai ales cei tineri, să-și folosească creativitatea imediat cum ies din școală, nu? Pe domeniul lor. Nu știu ce Dumnezeu facem, nu știu de ce sistemul de învățământ nu s-a restructurat până acum, ca materii, nu neapărat ca persoane, nu vorbesc acum de profesori, vorbesc de Sistem în sine. modul de a preda, pur și simplu. Și credeți-mă, eu am făcut și facultatea de filozofie și la un moment dat aveam un modul din ăsta, modulul psihopedagogic și am zis hai să intru și eu să văd cum e. Nu m-am mai dus, pur și simplu, pentru că discutam așa de... Parcă vorbeam, da, abstract. Ce faceți într-o clasă în care un elev nu știu ce face, perturbă liniștea? Am înțeles eu, am dedus eu. Și acum începem, trebuie discutat la nivel educațional. Nu, omule, nu. Spune-mi practic ce trebuie să fac. Îl iau de mână, îl scot afară, îl iau de mână, îl duc la psiholog, îi chem părinții la școală, adică trebuie să-mi spui practic ce trebuie să fac. Mhm. Deci, Exact. nici profesorii nu sunt la rândul lor educație în sensul ăsta. Să educe în mod pragmatic. Da, se discută, cum ai spus, și urât spus, super multe baliverne. Cum am spus, experiența mea e că când ieși din școală, ești învățat cu un mod de lucru foarte simplu. Primești sarcini, ești notat. Primești sarcini, ești notat și tot așa. Cam asta e singura chestie. Când ieși în societate, cel puțin, de exemplu, eu când am intrat în mediul antreprenorial, ai un foarte mare sindrom la început de impostor, pentru că nu Da. mai e același sistem și nu mai primești confirmarea. Da. Aștept să-ți spună cineva, e bine ce fac, te uiți în stânga, în dreapta, nu zice nimeni Da. nimic, nu Ai știi. validare. Da, corect. Te arunci așa ca într-o mare, exact, fără să știi, și iar la fel. În sistemul educațional, cumva, profesorii sunt așa, mai trag de tine să faci temele, nu știu, să iei o notă bună, să. Cumva mai trage lumea de tine cât ești student școlar să faci chestii. Apoi ești cu totul Da. al nimănui, să zic așa, și pe lângă asta trebuie să mai și te lovești cu capul de pereți de oameni din societate care nu-ți vor neapărat binele și profită de bunăvoința ta, până la urmă. Pentru că tu te gândești că, uite, dacă, habar n-am, să luăm un exemplu unui angajat. Dacă îmi dau interesul și muncesc mult mai mult decât e nevoie, poate o să țină cont angajatorul de asta. S-ar putea să ai ghinionul să dai de un om care nu ține cont de asta și Da. ți-ai pierdut timpul foarte mult degeaba. Aveam încă o întrebare. Un lucru pe care ați vrea să-l știe toți românii despre dreptul din România. Cum arată domeniul juridic? Lucru pe care aș vrea să-l știe toată România despre domeniul juridic, nu, haide să spunem despre sistemul juridic. Sistemul înseamnă instanțele, nu sunt ca afară și nu sunt ca în filme. Da? Să ne înțelegem. Uneori mai seamănă pe aici, pe acolo, dar în principiu nu sunt ca afară. Noi ce vedem în serialele foarte interesante, gen costume, în fine, este o lume ideală. Este o lume, sigur, mai puțin reală. Adică este o lume care nu reflectă întru totul realitatea. Bun. Acum, din păcate pentru noi, accesul
oamenilor la justiție este în continuare frânat. Nu e limitat, este frânat. Motivul major pentru care accesul la justiție este frânat este faptul că există taxe de timbru și unele dintre ele sunt foarte mari și sunt oameni care nu își permit să plătească nici onorariile de avocat, iar sistemul acesta de gratuități pe care îl avem teoretic nu funcționează. Înțelegeți? Sau funcționează foarte greoi. Ca eu să fac, de exemplu, să asist o persoană care nu-și permite onorariul meu, ar trebui să mă adresez baroului, ar trebui să aștept câteva luni de zile, poate până se gândește cineva de la barou să ne și răspundă și eventual să spună da. Deci, sau nu. Dumnezeu cu mila. Deci accesul, asta este o frână. O frână care în alte state nu există. Și vă dau exemplu în Spania, tocmai pentru că lucrez cu o avocată din Spania pe un caz penal foarte interesant. În Spania accesul la justiție este gratuit. Complet. Ce înseamnă asta? Înseamnă că omul care a luat amendă 500 de lei de la poliție, că nu știu ce și-a lăsat acolo, că l-a prins poliția pentru 500 de lei și încearcă să vină la avocat și zice: doamna avocat, vreau să-l dau pe ăla în judecată pentru că n-a fost drept cu mine. Și eu îi spun: da, dom'le, amenda e 500 de lei, dar te costă așa, cel puțin 1500 de lei avocatul, te costă o taxă de timbru de 100 de lei, să zicem, plus vreo aproape un an de zile în instanță, că te duci în instanță și atunci omul zice: pentru 500 de lei amendă, mai bine o plătesc de o dracului. Exact asta este. Și de asta spun că accesul oamenilor la justiție nu e gratuit. Ar trebui să fie. Da? Nu e nici gratuit și nu este nici un acces real. Asta aș vrea să știe toată România. Dar, pe de altă parte, aș vrea să știe că există chiar mai greoi, chiar dacă sistemul este greoi, există totuși posibilitatea ca oamenii care nu-și permit financiar să aibă un avocat sau să plătească o taxă de timbru, hai să zicem, să găsească înțelegere prin mecanismele statului și nu numai ale statului, ci și ale instituțiilor, ale baroului, eventual, să găsească mecanisme prin care să acceadă totuși justiția în mod gratuit. Nu se întâmplă foarte des, dar există această posibilitate. Nu mai doresc să adaug nimic. Acesta a fost un nou episod din podcastul Legea pe șleau și, cum am spus, cu siguranță e interesant să trimiți episodul acesta cuiva să-l vizioneze și el. Respect și ne vedem în episoadele următoare. Vă mulțumesc!